Am revenit pe zonă cu puțină geometrie. Știu că te întreb la ce îmi trebuie mie, dar e prezent în construcții și inginerie și chiar în sport, finanțe și fotografie. Lecția de azi e despre domnul Tales și despre triunghiuri de mare interes. Fie un triunghi ABC și oarecare și dreapta e o paralelă cu valoare. Împarte laturile din stânga și din dreapta în segmente proporționale și cam asta e fapta pentru demonstrație. Avem nevoie de înălțimi, exact ca în imagine pot să le exprim. Și încă un lucru pe care trebuie să știm noi: aria e baza, ori înălțimea supra 2. Hai să luăm de exemplu triunghiul de sus. Să calculăm aria cum mai devreme am spus, NF ori AM împărțit la 2. Și aria triunghiului MB înapoi este optuzunghic pentru întreaga mulțime. Și pentru ele NF este înălțime înmulțit cu baza MB supra 2. Avem aria și încă nu e joc. Cele două arii le punem sub raport, simplificăm și iese o relație suport. La fel procedăm și pe partea dreaptă. Uită-te mai bine, numai puțin așteaptă. Același triunghi de sus, triunghiul MCN. Facem raport de arii cât dai din sprâncene și vedem dacă triunghiurile hașurate ar putea fi egale în arii, frate. Păi stai numai un pic, că pe dreapta e men. Am tras două înălțimi din B și C, men. Și-am făcut un dreptunghi, dacă ai observat, pe BP și cu CQ îndată le-am egalat. Ceea ce ne ajută pe loc a demonstra că cele două arii sunt egale, nu-i așa? Avem trei relații, 1, 2 și 3. Și dacă înlocuim, pare că tot e ok. Și dacă mai mult, facem un artificiu care nu cere niciun sacrificiu. Mai exact, adunăm la numărătorul, ne iese exact ce și-a dorit autorul.